După ce scoateți trotineta din cutie, este indicat să faceți următoarele verificări. În primul rând se face presiunea la roți. Presiunea recomandată de producător este între 2,5 și 3 bari. Cu ajutorul unui manometru sau cu ajutorul unui compresor verificați presiunea. Dacă presiunea este prea mică, trebuie să umflați roțile. În cazul nostru numai roata din față este cu cameră și necesită umflare, roata din spate este plină. Este recomandat să verificați presiunea din anvelope la 1-2 săptămâni. Dacă nu efectuați periodic presiune, aveți șanse foarte mari să spargeți camera. Viteza maximă de deplasare a trotinetei este mai mică și autonomia bateriei scade. Deplierea corectă a trotinetei. Mișcați cu o mână, mișcați ușor ghidonul, cu cealaltă mână apăsați siguranța laterală, ridicați trotineta, un picior puneți pe placa trotinetei, cu o mână împingeți de ghidon și cu cealaltă mână fixați siguranța centrală. Ridicați ghidonul la înălțimea dorită, puneți siguranța laterală, apoi ridicați brațele ghidonului. Dacă se observă joc în ghidon, trebuie să pliați ghidonul. Veți observa în interior este un șurub cu cap de imbus. Acest șurub trebuie defiletat, astfel încât la pliere să nu mai există joc. În acest moment nu mai există joc în ghidon. Aceeași procedură și pentru celălalt braț în cazul în care sesizați că există o mișcare. Verificarea sistemului de frânare. Dacă frâna este prea slabă și nu acționează corect, trebuie strâns cablul de frână. Modelul Ranger are frână pe tambur și se reglează acționând acest șurub. Se strânge, apoi se verifică maneta de frână să acționeze corect și frâna să fie eficientă. Pentru partea de pliere, trebuie să ținem piciorul pe placă, da? Începem din partea de sus cu ghidonul, trebuie să ridicați cu o mână părțile laterale ale ghidonului și cu cealaltă mână să scoateți siguranța. Aceeași procedură și pentru celălalt braț. Apoi desfacem siguranța laterală, micșorăm ghidonul. Pentru deplierea siguranței centrale trebuie să ținem piciorul fix pe placă, cu mâna dreaptă împingem ghidonul în față și cu cealaltă mână tragem pârghia centrală, apoi acționăm siguranța laterală, iar după ce auzim acest click, trotineta este pregătită pentru transport.